Bună dragilor! Bine ați venit la Arbaela! În acest tutorial am să reciclez o păpușă care nu mai are picioare, a fost tunsă. Cred că cineva a fost curios dacă îi mai crește părul. Pentru aceasta am folosit o sticlă de plastic, carton, sfoară de iută, pânză de iută, dantelă, mărgele și aracet cu apă pentru a întări părul. Dacă vă place conținutul canalului meu, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum, să dați un like dacă vă place această idee și să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!